Dacă vă mutați la cort, cât o să stați acolo? Nu mai urla. Dimineața Blană cu Ramona și Coțofan. Spuneam că am vorbit cu un artist care a stat în chirie toată viața lui. Așa. Știți despre cine este vorba? Nu. Nu, Ramona, n-ați auzit, n-ați văzut pe la știri pe la asta? Nu, nu, nu. N-ați auzit de cântărețul Tudor Chirie? Tudor Chirie? Da, bă, solistul Tudor Chirie, n-ați auzit de el? Hai, mă, cum adică? De la trupa Chiria Veche? Da, de la Chiria Veche, da. A rămas doar Chiria, că Veche s-a dus. Da, îl avem alături de noi pe domnul Tudor Chirie. Bună dimineața, domnule Tudor Chirie, ce faceți? Am bani nici de pâine. Aolo, săracu! Am plătit nici chiria. Săracul Tudor Chirie. Păi și ce să facem, măi? Păi și stați așa puțin, domnul Tudor Chirie. Ok, n-aveți bani de pâine, n-ați plătit nici chiria, dar n-aveți pe cineva să vă ajute? Vecinul meu, Dan, de la mezanin. Păi uite, de ce nu vă ajută? Dănuț. Dănuț, că vorba aia, sunteți vecini de atâta timp, bănuiesc că și el stă în chirie, nu? Presupunem că da. Și auziți, domnul, dar de ce nu vă mutați? De ce tot stați în chirie de atâta timp? Mai sunteți și cântăreți și... Nu, unde v-ați muta? Pe vecinii mei de la bloc îi anunț că mă mut la cort. La, la cort? De la bloc să te muți la cort, așa, direct? E mai poetic așa cu ăsta, da, să mergi cu cortul pe undeva, nu știu. Da, da, eu știu. Poate asta se referă la un cort de ăla de evenimente mare. Nu știu, cred că... Ce fel? Adică de ce... Ce cort? Unde-i cortul ăsta? Hai să ne mutăm la mare. Se mută la tine în fața blocului. Păi de asta se la mare, la cort la mare. Dar de ce la cort la mare, mă? M-am săturat de patul meu de acasă. Corect. A, și când te saturi, da, poate că mai vrei să te mai... Să schimbi peisajul. Da, bine, mulțumim frumos, domnule Tudor Chirie. O chestie, voiam să vă mai întreb, dacă vă mutați la cort, cât o să stați acolo? Domnul Tudor Chirie. Dacă vă mutați la cort, cât o să stați acolo? Nu mai urla. Păi nu vă întreba. Se aude în bloc. Ah, păi vezi? A, deci încă e la bloc, vezi, dacă nu s-a Tudor Chirie încă. Da, eu zic să urmezi sfaturile lui și să te muți la mare. Dimineața Blană cu Ramona și Coțofană. Efectele secundare pot include stare de bine, zâmbete, râsete, Insta stories, like pe Facebook, like and share, dă mai tare și mamă ce frumos e. Bine, pa.